Dora. Merge. Suntem în anul 1970, în care încă se poate fuma pe cameră. Și tu ești Roman Tolić, artist plastic. Da, sub acest blur există ceva îngrozitor de care nu trebuie să vă apucați niciodată. Exact. Contrareclamă. Începem cu o contrareclamă. Artiști plastici. Au artiștii plastici viață personală? Normal. Cea mai mare viață personală, cea mai puternică și așa, wow, artiștii plastici. Corect. Asta e cumva și teoria mea, că sunt cei mai liberi oameni. Da, cineva m-a întrebat odată, dacă faci picturi atât de laborioase și când ai timp de viață personală? Corect. Am zis că asta e viața mea personală. Înțeleg. Dincolo de modele actuale, de ale industriei în care sunt implicați mai mulți oameni. În principiu, ca să faci treabă, trebuie să te cam însingurezi, să te închizi în atelier și să-ți vezi de treabă. Deci nu poți face într-un grup de oameni, nu e pe principiul cinematografiei în care trebuie să colaborezi cu mulți oameni și așa, totul depinde de tine. Cred că am ajuns la expoziția Evanghelia după Moș Crăciun. Da. Și aici era și o răzbunare cumva pe cele sfinte. Cam asta a fost acuza celor de generația noastră, nu? Că suntem irreverențioși, că tratăm subiecte de tip pornografic și că suntem destul de impertinent în ceea ce privește subiectele sfinte. Și aici era tocmai despre asta, despre un subiect sfânt. În ce îmi spusesei tu la un moment dat, era totuși un anumit tip de deconstrucție, în sensul că ne-am obișnuit atât de des cu imaginile răstignirii, nu? Această violență care a devenit într-un fel față de care suntem imuni, nu? Nu ne mai impresionează acea traumă teribilă și experimentul tău era să-l înlocuiești pe Hristos cu ce? Cu un iepuraș de Paște, da, nu? Care pătimea acolo, iepurașul ăla fiind până la urmă obiectul copilăriei noastre, jucăria copilăriei noastre, asta cam, nu? E fetișul copilăriei și religia e plină de fetișuri. Și dacă o luăm detașat, o privim detașat, e o copilărie. Înțelegi? Încercat să scap de prejudecăți și de modele religioase, în care n-ai voie să te atingi de cele sfinte, de cele nesfinte. Ai voie să te atingi de orice până la urmă. Asta e libertatea artistului. Dacă tot murim de foame și ne chinuim în singurătățile noastre, măcar să avem libertățile care nu și le permit bancherii. E un dar teribil ăsta, să fii nebunul care trage de mustăți și pe rege, care are barda în mână. Da. Bine, în cazul Evangheliei, cu culmea, deși ne așteptam noi atunci, nu s-a sesizat biserica, deși a fost zgândărită puțin de presă, întrebată, dar nu vă deranjează.
Nu-i deranja, pentru că nu, nici n-a fost ceva ne la locul lui. Nu a fost odată prezentat Isus în niciun fel, era o jucărie, o joacă, nu au simțit ei niciun fel de atentare la cele sfinte. Și nici n-a fost. Deci eu am luat practic Noul Testament și l-am făcut de jucărie. Și în locul lui Isus am pus un iepuraș. Apropo de acest mit cu iepurașul de Paști, care, mă rog, de unde a venit, nu se mai leagă de nicio natură cu Isus. Acum, cumva, forma, stilul devine ceva mai realist. Ăsta e momentul, să zicem, în care Moș Crăciun erai tu, nu? Da. În Evanghelie. Erai tu, era un autoportret. La un moment dat, cred că și în tentația cristică, nu? Erai tu față de... Nu, scuze, pardon, sărutul... Însă eu eram în rolul Iudei, Tu erai în care rolul îl Iudei, sărută da? pe iepuraș, alias Iisus. Da. Da, deci a fost, nu știu, mai mult de atât. Deci asta, scăparea de prejudecăți, de a putea aborda practic orice subiect. De ce nu avem voie să arătăm țigări la televizor? Că așa e mod acum, peste 50 de ani o să fie din potrivă, nu avem voie să arătăm cămăși la televizor. Și atunci o să fie un sacrilegiu să arăți cămăși la Da, televizor. chiar sunt curios când o să descopere nanobiți care să-ți rezolve cancerul, se mai poate fuma la... Sunt curios. Nu știu. Deci nu se știe niciodată, dar sens, acum trăim o epocă prea fericită în care putem să vorbim despre foarte multe lucruri, fără a risca să fim arși pe rug. Ok, riscăm poate un mic scandal din cauza pornografiei, dar nu te mai bagă nimeni la pușcărie, cum l-au băgat pe Șilă sau cine. Înțelegi? Da. Pe de altă parte, riscul era simpatic la vremea respectivă. Nu era chiar așa, pentru că la începutul anilor 2000 chiar plana așa un anumit tip de risc, de sperietoare, cum că îți mai amintești cumva de expoziția aia despre Ștefan cel Mare și așa mai departe, pe care am făcut-o și care a complicat puțin lucrurile. Vezi, aia a iritat mult mai mult. Mult mai mult, Da. da, într-un fel ciudat, da. Da. Cuvântul nostru, Ștefan cel Da. Mare.